Salutare, dragi colombofi și pasionați de porumbei. Eu sunt Florin și astăzi la un nou clip o leacă mai urât. Așa, am prins o femeie care îmi distruge trapa, care de-abia am făcut-o. Săraca trapă. Cred că e femeie, dar-i pui din ăsta, ceva mă enervează, ceva n-ați împuțit. Se vede. Așa. Îmi place de ea, pardon. Zic că e femeie, așa după capul lui. Era să calc puiul meu, Cuc, piroșul. Mamă, da. Penajul. Chiar frumos. Am mai zis-o căcat pe mine, așa, o căcăcioasă. Îmi place care pana asta albă. Vânătă, pardon, cred că e femeie. Pripășită. Nu are inel sau așa, inel, clemă, chip sau etc. Deci nu aparține unui crescător. Că na. Dacă avea inel, na, nu, glumesc. Nu știu dacă s-o păsesc sau nu. Cred că e a mea dacă nu mă înșel. Deci am avut unul vânăt. Și asta e pui. Și nu avea cum se cheamă albul ăsta sau așa. Era mascul și mai era. Noroc că am scăpat de el. Ha. Cred că e a mea, dar nu știu dacă chiar a mea. Îl mai arăt odată și mă duc să leg la rip ca să vă zic și de ce leg. Tai o leacă aici. Așa. N-am mai postat de mult că n-am cu ce să postez. Nu am să-i dau drumul. Dacă vă întrebați de ce nu-i dau drumul și o țin mai în mână, că ea e o leacă mai așa, mai postată și cum mă vede, cum pam, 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 direct în trapă și gata, mi s-a rupt trapa. Bun, o să fie o leacă mai greu. Dar nu știu de ce am închis așa. Sau stați așa. Avem puiul de Cuc piroșu. Fă salut, hai fă salut. Gata, mănâncă singur. Are nu știu câte zile. Așa vrea să-și facă un nou cui, ca idee, își face cu cui, cu sârma asta. Opa, vedeți, pascolul cel are ouă. Perechea aceea, mâncare, apă. Stați așa un pic. Să văd câte zile are puiul. Are vreo 28 de zile. Stați așa. Cum am zis bine 28 de zile. Acum o să vă arăt și ouăle. Iar am închis ușa. Lasă să fugă aici, că nu am nicio treabă. Așa e că. Nu știu dacă mă bate. Nu le mai dau ce le dădeam, nu mai ia sac din alea de 20 de kg, îl dau greu porumb, apa trebuie să le schimb acum chiar. Mamă, nu mai iau apă. Aici, da, știți? O mușcă. Vedeți? Mă bate. Uitați și ouă mici are, ca idee să ou de crocodil de azi. Ăla e împerechea cu femeia aceea care are pe spate o pată albastră, vedeți ce aia, și maro. Adică e forcitură și masculul meu, care știți, Vasile, ia. Batem cu el. Așa. Are ouă mici și na. Nu știu dacă îi păstrez ouăle, că e mele corcitură cu voiajor. Am să-i fac o roșie cadou. Da, el nu știe că de unde să scot eu roșii. Ia. Puiul mănâncă singur, e bine crescut. Să zic așa, e bine crescut, mănâncă singur. Curățenia se menține. Am început să placă de asta, nefireați. Bam, bam. Am să merg mai încolo, luni sau nu știu, săptămâna care vine să-mi iau noi achiziții. Nu știu ce să fac cu asta, spuneți în comentarii ce să fac, să-l țin sau să nu-l țin. Cred că e bolnav. Pe lângă că s-o căcat pe mine, mă mai și borât aici, mațele din ăsta. Da. Urmează noi achiziții. Îmi schimb apa, cred că mâine sau azi. Curățenia se menține, porumbei sănătoși.
Afară că mai am 2-3 soricei pe cei care mă enervează și am scăpat din bondarii sau ce erau bine. Eu am fost Florin și pe data viitoare. Pa, pa!